Bună, bine am revenit la Nagarjuna. Am greșit la ultima lecție și că am crezut că am terminat capitolul, dar de fapt suntem încă în capitolul 16 despre a fi înlănțuit în samsara și a atinge nirvana înseamnă a te elibera de lanțuri și a ieși din samsara. Dar capitolul ăsta nu i-a mult să-l predăm și m-am gândit că poate ați vrea să vedeți ceva ca să apreciați munca de a încerca să traducem textele astea și a încerca să le identificăm. Deci sunteți cam la finalul lanțului trofic. Vorbind de lanțuri, sunteți primiți toate aceste învățături și informații datorită faptului că altor oameni au muncit așa mult să le identifice, să găsească, să catalogheze cărțile astea, să le scaneze, să le tipărească și să le salveze. Și vorbesc acum de ALL și toată munca grea pe care eu o fac. Partea mea e cea mai simplă, eu doar explic ceva. Dar primesc cartea datorită altor oameni care au muncit atât de mult, peste 30 de ani, ca să identifice cărțile astea și să mi le aducă mie. Deci ei sunt precum acei exploratori care călătoresc în lume și le aduc înapoi ca eu să le împărtășesc. Deci recunosc efortul imens al lui John Brady și întregii echipe de la ALL și toate cluburile de aur din toată lumea și toți voi care munciți din greu să strângeți bani. Și cred că uneori, dacă mă pun în locul vostru, m-aș întreba, oare ce se întâmplă cu banii ăștia? Unde se duc banii ăștia? Și m-aș gândi că ar fi util să apreciați cum donația voastră s-a transformat în lecția asta. Deci, în primul rând, donațiile făcute de acum 22 de ani, am încercat să identificăm cărțile lui Choni Lama, să le găsim și în acele zile era foarte greu să pui mâna pe o copie a oricărei cărți a lui Choni Lama și profesorul meu mi-a arătat o carte a lui Choni Lama și am zis, wow, și am studiat și avea 250 de cărți similare și eu am cerut-o, dă-mi și mie și eu am zis, nu poți să o iei. De ce? Pentru că am făcut o greșeală. Care eu? Eu noi de la mănăstirea noastră, Sera mea, și care e greșeala? Noi nu am vrut ca alte mănăstiri să pună mâna pe cărțile lui Choni Lama, pentru că în felul ăsta puteam să câștigăm toate dezbaterile și așa că am ținut cu dinții de ele. Și ce s-a întâmplat? Le-am ținut în bibliotecile noastre și ce s-a întâmplat cu ele? În timpul Revoluției Culturale, librăriile au fost bombardate și au luat foc. Toate cărțile au luat foc. Deci a fost greșeala noastră, na? Și poate a fost și karma noastră, ca nimeni să nu mai le citească. Și așa au luat foc și au dispărut. Și așa am început să căutăm cărțile, orice copie a cărților lui Choni Lama și am găsit la Jason de la ALL din primii ani de ALL, s-a dus în Tibet, s-a dus la mănăstirea Choni și i-a implorat să primească niște scanări ale acestor cărți și le-a primit pe toate și chiar aș vrea să vă arăt aici una din ele. Uite, în acele zile, mașinile de copiat din estul Tibetului, din cartierului Choni, nu erau chiar așa bune, dar poți să vezi că a ieșit cât de cât ok copia asta și cam așa arată. Deci asta este hârtia finală, da? Pe lateral scrie Tzatek. În lateral, în stânga, scrie comentarii și textul rădăcină despre înțelepciune, așa scrie. Deci găsești numele cărții la final și acolo e și numărul paginilor.
67 scrie. Și apoi mai e și un număr de volum. Înseamnă colecția pe mai multe volume. Și pagina asta era de obicei separată de carte. Și puteai să o identifici și apoi să o pui la loc. Și profesorii mereu dădeau foi la studenți, ziceau memorează-mi-le și mi-aduci înapoi copia. Asta e o copie de la mănăstirea Choni Lama și e singura copie care am identificat-o. Și ori de câte ori aveam o întrebare, nu aveam locuri unde să verificăm. Nu aveam cu ce să o comparăm. Deci nu erau alte plăcuțe care să le deținem. Și de multe ori aveai o întrebare despre o plăcuță care trebuia să identifici dacă e corectă sau nu. Și apoi am ajuns noi în Rusia și am găsit 141.000 de manuscripte tibetane în colecția țarului Rusiei. El colecta ruși și sunt colectori de cărți, iubesc cărțile. Și a colectat 141.000. Și am găsit acolo a doua copie. Vedeți în poza asta la altă? E o copie a lucrărilor lui Choni Lama. Se vede mai bine, e mai clar, o copie mai clară. Și ne-a luat 12 ani să catalogăm acele cărți. Deci nu să le scanăm, doar să scriem numele catalogului, ale titlurilor. Și aveam 3 oameni care munceau full-time. Și odată ce am făcut un contract cu ei în care ne era permis să facem copii, am primit cu permisiunea să facem copii și uite aici, dacă tipul care se uită la hârtie în timp ce vine rola cu cerneală și el nu e atent, ei se imprimă acele dungi, vedeți acolo unde e puțin șters în dreapta. Și Geshe-la trebuie să ghicească ce ar fi fost acolo pe plăcuță și e foarte, foarte dificil uneori. Deci e foarte important să ai mai multe plăcuțe de lemn și să te duci prin toată lumea, să încerci să găsești altă copie. Și costă bani să zbori din Tibetul de Est în Rusia, trebuie bani să ai traducător, să discuți. Deci aici sunt banii dumneavoastră. Sunt cam 5-10 milioane până acum am investit și suntem la 5% din munca noastră pe care am finalizat-o. Deci dacă vreți să avem cărțile astea și dacă vreți să ne dezlegăm de lanțurile care ne țin în samsara, oricare ar fi acele lanțuri, deci avem nevoie de cărțile astea și avem nevoie de bani. Avem nevoie de bani să zburăm în întreaga lume și să stăm în librării străvechi, să stăm uneori luni întregi. E nevoie de bani. Acei oameni care au stat în Sankt Petersburg e un oraș printre cele mai scumpe din Europa. Și când am fost acolo, mi-au zis să nu cheltui bani mulți pe cină. Și când am fost la restaurant, am zis vreau doar o salată. Și mi-au dat o salată. Și ziua următoare zic că n-am cheltuit mult. Ce ai cumpărat? O salată. Și mi-a zis, oh my god, e cea mai scumpă. Era cam $50. Și zic, cum? Ești în Rusia, e prea rece, nu poți să crești vegetale aici, trebuie să-i cumperi și tu niște carne de oaie, ceva care găsești pe aici. Deci costă bani să stai în zona aia și să stai 12 ani acolo. Și tot felul de probleme am avut. Unul din membrii a fost răpit de mafie, a trebuit să dăm $50.000 să-l recuperăm, deci e scump. Un alt lucru ce vreau să vă arăt de ce proiectul lui John Brady e atât de fain și merită susținut, uite aici. Acum, ăsta e plăcuța de lemn de la mănăstirea Choni. Probabil a fost tipărită undeva pe 1700, în anii 1700. Și dacă știi tibetana,
dacă cunoști. Uite-te la rândul 4. Vreți să-l citiți? Vreți să-l citiți mai rar așa? Keep going. Dani, sen, shi, ni. Done. Okay, good. It says, Ok. Zice așa. Dani, sen, shi, ni. Okay? And Geshe-la's translating, Geshe-la's Și preparing for this class. Geshe-la, pregătindu-te pentru lecția asta, a luat-o razna, pentru că nu avea sens ce scrie aici. Ceva era greșit aici. Adică, după mulți ani, miroși că lipsește ceva. Și apropo, Tim, poți să apreciezi că aici sunt niște perechi, sunt membrii a unei perechi, Gyu și Debung, cauză și efect. Mai târziu o să aibă Sorwa și Sorwa Po, sentimentul și cel care simte. Și între astea există lucru care e definit, dar fără definiție. Lucru definit și o listă de perechi. Da, există ceva în mijloc care nu are pereche și ar trebui să fie cuvântul care lipsește. Adică avem cuvânt pentru definiție. Deci avem ce este definit și cuvântul pentru definiție. Deci Geshe-la a stat 3 ore, s-a chinuit mult și apoi își dă seama că e ceva greșit în textul ăsta. Cel care a scris blocul se uita undeva și era neatent și nu a tipărit cuvântul definiție. Și ce face apoi Geshe-la? Trebuie să merg să caut cealaltă plăcuță, dar dacă ALL nu ar fi avut bani să meargă în Rusia, atunci nu aveam a doua plăcuță și de asta avem nevoie de clubul de aur, chiar și cu $5 dacă susțineți și sunt suficienți susținători, poți ține Titanicul. Dacă sunt mulți șoricei cu lăbuțele sus, pot susține Titanicul. Deci nu e vorba de oameni bogați, ci mulți oameni care dau câte $1, 2, 5, 10 și astfel menținem Titanicul deasupra. Și vreau să mă joc cu voi. Geshe-la s-a dus la a doua plăcuță pentru că a decis că lipsea ceva. Și uite ce aici. Acum, Tim, citește a 3-a linie. Ce e acolo? Cuvântul care Geshe-la l-a prezis că ar trebui să fie acolo. Și uite, acolo e definiție, cuvântul. Acum, pentru $100, cum au schimbat ăștia o plăcuță de lemn? Cineva acum 200 de ani l-a fi corectat. Cineva a intervenit și a fi stat și el 3 ore și apoi l-au corectat. Cum corectezi o plăcuță de asta de lemn? Le razi literele și faci un loc pătrat și apoi iei o bucățică de lemn de aceeași dimensiune și o lipești în bloc. Și apoi le faci, nu e loc să le tipărești din nou. Și uite, linia 3-a e o micșorezi, că altfel nu ar fi încăput. Deci tipul a încercat să scrijelească din nou, doar că nu încăpea și le-a făcut pe toate mai mici. Și vezi cum tipul ăsta i-ar fi luat cam 3-4 ore să facă linia asta mai minuscule. Deci toate, dacă vezi poza, toate cuvintele sunt micșorate. E foarte fain că cineva a luat blocul, a desprins partea lipsă și a lipit-o înapoi. Și de asta e arată așa, mai mic. Nu e așa că e fain? Și acum, dacă
clubul nu trimite oameni la librăria din St. Petersburg, eu nu pot să explic pe când ceva era greșit în plăcuță și apoi asta rămâne pe veci greșeala. Dacă nu o reparăm noi, credeți-mă, nimănui altcuiva nu-i mai pasă. Deci asta cred că e fain. Și acum, hai să mergem la... Cartea deja e imposibilă, da? Dacă există și un cuvânt care lipsește, devine și mai dificilă, da? Ok, hai să continuăm. Nu uita că discutăm despre a fi legat, înlănțuit. Cine e lănțuit și către ce e lănțuit? Noi suntem lănțuiți de minte-corp, care este puțin anapoda, da? Suntem lănțuiți de un corp muritor și de o minte anapoda, ca să zic un cuvânt frumos. Cine e legat? Cine e înlănțuit? Michael. Michael este înlănțuit de un corp și o minte stricată, da? Este Michael legat? Nu, adică dacă legi pe cineva pe un perete, un prizonier de un perete într-o închisoare, lanțul este partea peretelui sau din partea prizonierului? Nu, este între ei, da? Lanțul nu e nici al peretelui, nici al prizonierului. Și apropo, în Abhidharma, lanțul e o entitate separată. E foarte interesant. Ei spun, minte-corp al tău și apoi este paci și lanțul e ceva mistic care îl ține pe paci legat de minte-corp al lui. Și Nagarjuna zice, hai mă, lăsați-mă, fie lanțul este parte din minte-corp sau lanțul e parte din tipul care e legat de minte-corp. Dar unde să fie? Ce se întâmplă cu lanțul când omul moare? Adică oamenii mor și apoi universul devine plin de lanțuri. Cine e legat? Și o să sar mai departe la ultima linie. Pentru $100. Gom. Pentru 100 de... Nu este meditație, nu-i cuvântul pentru meditație. N-are legătură cu meditația. L-am învățat de 100 de ori până acum. E similară și scrierea și pronunțarea acestui cuvânt. Pentru $50 vă dau un indiciu. A fost înainte. A fost în capitolul 2, $25. Am studiat în capitolul 2, adică. A merge, uite, $25 pentru Gelse. Deci, a merge. Ce are legătură cu asta cu lanțurile? Pentru $100. Uite aici. Unde este? Unde este? E o parte a căii pe care ai mers până acum, o parte a căii pe care nu ai parcurs-o încă și o parte pe care mergi acum. Și ar trebui să fie undeva la mijloc. Și nu poți să definești mijlocul. E similară cu ideea cu lanțurile. Punctul de mijloc, partea căii pe care calci tu acum, gom. Gom este a păși, activ, a-ți pune piciorul jos. Unde e partea din cale exactă a momentului prezent? Unde e momentul prezent? Acolo e lanțul. Ați înțeles? Unde e lanțul? E la jumate între tine și minte-corp al tău. Da? Adică similar cu pășitul ăsta. Ați înțeles? Undeva la jumate între tine și ansamblu minte-corp. Deci, hai să vedem și versurile. Dacă ești legat, înlănțuit de minte-corp al tău, atunci tu nu ești înlănțuit.
if the chain is part of your body and mind, Dacă the chain's not. lanțul parte din minte, corp al tău, Narrowland means atunci chain back. nu ești înlănțuit. Then, Atunci, let go of your dacă body and mind, you wouldn't îți be lași chained. minte, corp, nu ai mai fi If you înlănțuit. died, you wouldn't be chaining me. Dacă mori, nu ai mai fi înlănțuit. If the Mergi chain în is nirvana. part of your messed up Dacă body and mind, lanțul then when este you parte drop din the body and mind, minte, corp as you keep al living, tău then stricate, you should be atunci unchained for a while. când mori, ar trebui pentru o perioadă să fii dezlănțuit. Then what point is it Și where you're apoi, chained? unde-i punctul în care tu ești înlănțuit? Now, same Acum, argument. You tell me where it același comes from, okay? argument, For îmi spui de $100. unde vine. Pentru God, you guys are making $100. so much money today. Faceți atât de mulți bani azi. Ready? Everybody's like, Sunteți gata? Toți cu gura căscată? did the chains exist before Oare the guy was lanțurile chained? existau înainte ca tipul să fie înlănțuit? Now, what's the $100? Acum, Krishna? care sunt cei You take me $100? back to a previous verse Mă in this duci series. înapoi la un verset anterior din această serie de That's good, but cauzalități. we were talking before that. Vorbeam înainte de, The ninth apropo, chapter's name capitolul, is, numele was there capitolului something 9 there before? The ninth este chapter's așa, name întrebare, a is fost ceva înainte is a, acolo? investigation of Este o whether investigare a faptului dacă ceva a fost înainte acolo. Și ne referim la una din when you look at propoziții. something, Când te uiți la unul din simțuri ne referim. Când te uiți la ceva, este fetița cu telescopul, she walks outside, iese pe verandă și apoi apar stelele? does the perceiver come first or the seer? Este Which one? cel care privește primul sau privitul? E fetița care iese cu telescopul și apoi se uită la stele? Privește? Care e ordinea? Este fetița cu telescopul care iese din casă și apoi este privitul la stele? Ea trebuie, pentru că trebuie să fie un telescop înainte să existe astronomia. Dar nu în același timp, pentru că nu este astronom până când nu se uită la stele. Deci toată situația e imposibilă. Și adu asta aici, cu înlănțuirea. Lanțurile au fost primele sau înlănțuitul? Nu pot fi înlănțuit până când nu ești înlănțuit. Dar trebuie să ai lanțuri ca să fii înlănțuit. Trebuie întâi să ai lanțuri și... Deci toată situația este anapoda. Și ideea este că dacă ai necaz în bucătărie, înțelegând de ce soțul tău e supărat, trebuie să te uiți la alte opțiuni. Poate că toată situația vine de la tine. Cam asta e punctul final. Deci poate că toate vin de la tine. Poate că tu faci telescopul și fetița și astronomia și le legi, toate vin de la tine, dar nu sunt cauzate una pe alta în exterior. Așa. Pare că se întâmplă în exterior, dar de fapt vin toate așa, țac, țac, țac de la tine. Asta e de. Dacă înțelegi că ele vin așa, tac, tac, tac de la tine, atunci înțelegi. Dacă tu crezi că se întâmplă ele separate, dacă tu faci mantre de Medicine Buddha, dacă înțelegi că mantra vine de la tine și boala și vindecarea, atunci poți să folosești mantra. Fine? Super. Hai să mergem la următorul verset. Apropo, următoarea poză. Este tipul ăsta înlănțuit sau nu? Încătușat sau nu? Nu, e o altă poză. Uite asta. Este tipul ăsta încătușat? Nu, pentru că nu sunt lanțuri aici. Astfel că lanțurile trebuie să vină primele. Lasă-o bat. Următorul verset. E foarte subtil aici. Zice așa. Reshik înseamnă pe moment. Acum, pe moment, nu poți să-ți dai jos lanțurile. Uite ce. E ca și cum, uite, fii atent. Nu poți să-ți dai jos lanțurile. De ce? În primul rând, nu poți să-ți dai jos
lanțurile, aceste lanțuri. You cannot not fight with your husband. Nu poți nici să nu te lupți cu soțul. You cannot take off these chains. Nu poți să-ți dai jos aceste lanțuri. De Because ce? you see the chain. Pentru că le observi, le vezi. You cannot take off the chains. Nu Why? poți să-ți dai jos Because lanțurile. you De think ce? those chains Pentru are că tu crezi că lanțurile coming this sunt, way. că vin Then you- spre tine. The way you think Și about the chains felul is the cum chain. gândești despre lanț Got it? este lanțul. You can. He just says. Deci, el zice așa, Why? hei, hai să zic You ceva. can't take these chains. Nu poți să-ți dai jos lanțurile astea. Why? Because De ce? these chains Pentru are că coming aceste this way. lanțuri vin And spre thinking tine. they're coming this way, Și gândind că vin spre tine, este adevărata înlănțuire. E foarte sexy. Gândind că lanțul vine spre tine, când tu te uiți, and if you look at the chains, de fapt, you're going to be chained more and more. uitându-te la lanț în felul ăsta, tu vei fi din ce în ce mai mult înlănțuit. Marching by on dreaming girl. Foarte sexy. Even if I took the chains off, Chiar you și still dacă be chained. ți-aș fi dat jos lanțul, tu încă ai fi fost înlănțuit. Ok? Chimba tushin yin gyurna, chingdan jua duchikyo. If there was a middle point in Dacă the ar fi stepping fost un of the punct foot on de the mijloc path, când calci pe between being cale chained and unchained, între a fi okay? înlănțuit și dezlănțuit, In the same, then atunci, somewhere, the part of the undeva, path where you have în been partea căii pe care ai parcurs-o și partea pe care vei păși, trebuie să se atingă între ele. Dacă există un punct între înlănțuit și dezlănțuit unde se pot atinge, atunci poți fi înlănțuit și dezlănțuit simultan într-un punct. Și asta nu e posibil, da? Poți să-l vezi până la garjan, cum face în dansul ăsta, da? some kind of Hawaii. Putem să facem și noi un fel de dans hawaian, așa. Okay, next verse. Ok, următorul verset. Dakni len men yang da nyande dakir giroshe. Let's just start with the first two lines. Hai This să gets heavy. începem cu This primele gets- două linii, că începe să devină Dakni greu acum. len me E yang mai da. dificil acum. If I could not kneel Dacă them, eu that would be n-aș young fi, If I could stop kneeling dacă them, eu aș putea I could reach opri what's near limba. Nirvana Lemba, aș Yeah, putea I could atinge stop Nirvana. taking Dacă on eu aș bodies and putea minds. înceta That's să Nirvana. iau noi If I minte-corp, could stop asta e Nirvana, taking on minte și corpuri. cancer-filled bodies Dacă eu aș and putea să anger-filled încetez să-mi minds, iau corpuri pline de cancer și minți pline de furie, aia ar fi Nirvana. Aș vrea să fac ca Nirvana să fie a mea. Aș vrea să mi-o fac a mea, Nirvana. Și apoi ești deja în bucluc, pentru că eu și al meu e definiția neînțelegerii. Care e legătură din roata vieții asta? Este omul orb. Care e legătura e? Numărul 1, care cauzează orice restul. În momentul când tu spui eu vreau Nirvana, ești în necaz. Cine? Care eu? Care Nirvana, știi? Dar chiar ce înseamnă? Eu vreau să mi-o fac a mea. Dar, Cristina, cuvântul pentru al meu și eu și al meu, Atman, înseamnă de asemenea natură proprie. Când spunem Dakme, Anatman, fără natură proprie. Și cuvântul pentru eu în tibetană și sanscrită e cuvântul pentru existență de sine. Și când Nagarjuna zice, hei, ce vrei să faci? Vreau să ating Nirvana. Ce vrei să faci cu Nirvana? Vreau să mi-o fac a mea. Ok, da, deci tu ești existent prin sine. Deci vreau ca acest Atman să fie în posesia Nirvanei, dar eu nu exist, că nu am natură proprie de sine. Că nu există natură proprie de sine. Deci dorința ta să-ți faci ca Nirvana să fie a ta e doar o formă avansată de neînțelegere. Wow!
Dorința ta să-ți faci nirvana să fie a ta este linkul numărul 1 din roata vieții, legătura prima. Vreau să ies din roata vieții. Ok, cum? Să fac nirvana să fie a mea. Ok, cool, super. Asta e prima legătură din roata vieții. Ați înțeles? Ar trebui să râdeți acum. Hai să facem din nou. Vreau să ies din roata vieții. Da, pe bune? Și ce să faci? Să fac nirvana să fie a mea. Ok, super. Asta e prima legătură din roata vieții. Foarte bine, bravo. Ați înțeles? E cam funny. Ok. Asta e foarte dificil și ai nevoie de ajutorul lui Choni Lama aici. Aici, în verset, zice: niciunde nu poți crea nirvana. Nicăieri nu poți să creezi opusul de a fi născut. Cu D înseamnă a fi naștere, fără D e a crea. Care e cel mai celebru mod în care folosim verbul ăsta? Semchei, să dai naștere minții, să dai naștere dorinții pentru iluminare, dorințe. Dar aici, o întrebare de $100, Choni Lama zice, cuvântul chei, a crea, vrei să-ți creezi nirvana, vrei să aduci, să-ți creezi nirvana, și el zice, cuvântul creat aici e cuvânt codificat pentru dromdoc și condep. E o pereche. Super, 100 de... Jigme, plătește-te singură. Care Jigme ia bani și care Jigme primește? Și unde e linia între cele două? Deci, ce înseamnă aici? Când spui, vreau să fac nirvana să fie a mea, tu creezi o nirvana falsă. Tu creezi o nirvana existentă prin sine. Când vrei să spui, vreau să fac nirvana să fie a mea, tu creezi nirvana. Și Choni Lama zice, când Nagarjuna zice a crea aici, se referă la nirvana existentă prin sine. Înțelegeți? Nu ai putea nici să o înlături, acea nirvana. Înainte se traducea agete, ce înseamnă? Înainte se traducea a conduce existența unui lucru, iar aici este a înlătura existența lui. Dacă încerci să faci nirvana să fie a ta, o nirvana existentă prin sine, aia ar fi o nirvana care mereu era la fel și nu se putea schimba. Ce crezi că este nirvana? Tu ce crezi că e nirvana? Cine întreabă aici? Voi care creați o nirvana, voi ce credeți că sansara, ce credeți că există, că reprezintă sansara? Răspunsul lipsește din ambele plăcuțe. E frustrant. Răspunsul lipsește, incredibil. Nimeni nu și-a dat seama timp de 370 de ani. Nu știu ce s-a întâmplat, nu știu ce făceau în mănăstirile alea, dar este în Tengyur. Versetul există în plăcuțele lui Nagarjuna, pentru că citează versetul aici. Și am fost și am căutat, sunt slavă clubului de aur, și am fost și am căutat în India am găsit. Și lipsea toată linia. Și răspunsul la întrebarea ce credeai că este sansara? Și lipsea răspunsul din tibetană, dar l-am găsit în India.
Uite aici. Yeah. Da. Okay. What the hell did you come up with in your Ce mind credeai when că you were wondering what the hell was e în samsara? mintea ta când te-ai întrebat ce este sansara? What did you come up with when I Cu asked you? ce credeai tu când eu vorbeam de nirvana, da? Eliberare de sansara. Și eu când te-am întrebat ce crezi că e sansara, tu stai și investighezi aiurea. Investighezi în locuri greșite. O investigare stupidă. Investigare greșită. Ai făcut o investigare stupidă. Ok, asta e linia care lipsea. Poate că el a zis că nu e politicos să o adauge. Uite, aici avem o poză, dacă poți să explici poza asta. Este o ruletă, roată de ruletă. Care e ideea? În scopul de a căuta nirvana, de a o găsi, în căutarea ta a nirvanei, tu tu perpetuezi roata sansarei. O perpetuezi în continuare în felul tău de a căuta nirvana. Da? Bravo! Deci caut nirvana pentru mine. Și asta învârte din nou mai departe sansara. Felicitări! Căutarea nirvanei a ta învârte mai departe roata sansarei. Și nu vreau să te sperii, dar făcând mandrele din Medicine Buddha în mod greșit, s-ar putea să te îmbolnăvească. Ar putea menține suferința corpului tău. Nu zic că faci cancer din recitarea mantrelor, dar ce vreau să zic e că e posibil să le faci cu o modalitate de neînțelegere care ar susține în continuare boala, ar roti în continuare sansara în loc să o oprească. Asta e dificil, trebuie să înțelegem. Că dacă vrem să facem ca mantrele să funcționeze, trebuie deja să protejăm viața, că altfel mantrele nu vor funcționa și vei muri făcând mantre. Ok. E timpul perfect acum. Am o întrebare. N-ar fi mai bine să nu mai facem deloc mantre? Dacă nu înțelegem... Întrebare. Asta înseamnă că ar trebui să încetezi să fac mantre dacă nu înțeleg vacuitatea? Nu, ar trebui să continui să le faci, pentru că atunci când le faci, ai o intenție fundamentală bună. Și acea intenție bună te va ajuta să înțelegi vacuitatea mai târziu. Deci, dacă nu înțelegi cum funcționează mantrele, continuă să le faci, pentru că te pot ajuta să le înțelegi mai bine. Dar nu merge prea încet cu căutarea înțelegerilor, pentru că vei muri între timp. Deci ori de câte ori faci mantrele, e o sămânță bună, poate pentru vieți viitoare, dacă nu simultan nu studiezi și vacuitatea. Eu zic așa, fă mantre jumătate de oră, studiază Nagarjuna și apoi revină la mantre. Asta e un mix bun. Dar nu ignora pe Nagarjuna spunând că vei sta toată ziua și vei face mantre. Pentru că e foarte posibil să mori înainte să primești beneficiul mantrelor. Deci, presară în continuare zăhărelul ăsta al lui Nagarjuna și nu spune că e prea greu pentru tine, pentru că sansara e grea și trebuie să îi dai de cap, da? Hai să înțelegem și sanscrita. Hai să vorbim de sansara. Uite, pronunția e sansara. Te rog, nu pronunța samsara. Asta este o greșeală despre M cu punct sub el. M cu punct de desubt nu este M. Pur și simplu nu aveau alte litere de folosit. Îmi pare rău.
Deci, te rog, nu este M, este M cu punct sub el. Înseamnă ca acei francezi care pronunță e nazal, se pronunță nazal. Sansara, sansara. Nu zici sansara, sansara, sansara. Și a fost făcută la un moment dat o greșeală, iar apoi a rămas greșeala. Uite, prietenul meu, Sam. Și e iritant când aud. Apropo, recent, cineva a pus un video cu poza mea și sanscrita era greșită. Te rog, nu mai faceți asta, o iau razna. Dacă să pui numele meu și poza mea, te rog, lasă-mă să verific înainte. Și altcineva avea și tibetana care era greșită, simultan. Deci vă rog, pentru că mă simt, poate simțiți că am pasiune în privința asta. Deci Sri Lanka este și el rostit greșit și Sivananda, pentru că au scos semne de pronunție, la fel cum punctul a fost eliminat de la M. Și uite, Sivananda este rostit greșit. Sri Lanka, nu Sri. Dar au scăpat de punct undeva, au pierdut punctul pe undeva. La fel și cu Samsara. Geshe-la, dacă vreți să-l iritați pe Geshe-la, știți cum. Deci San înseamnă să fim împreună. Separat e Sam și Sr a curge. Și în europeană ser, la fel, a curge. Serum e ceva fluid. Strudel e interesant, vine de la ser și datorită strudel și sansara sunt legate. Dacă îmi dai un strudel, mă descurc că e sansara. E aceeași rădăcină. Și cu asta încheiem. Hai să recapitulăm ce am făcut. Am încercat să găsim cine este cel care ajunge la nirvana și cine este cel care e legat de mintea corpul lor. Și trebuie să vă gândiți la asta. Toți spun că vor să ajungă la nirvana. Toți spun că vreau să ies din roata vieții. Dar ai observat casele din roata vieții de cei doi din acea barcă? Cine sunt cei doi? Minsuk. Minte-corp. E mintea și corpul. Când ieși din roată, va trebui să lași în spate barca cu minte-corp. Și apoi cine pleacă? Să pleci fără minte-corp? Uite, prietenul meu, nu-l văd. Nu, îmi pare rău, nu are corp. Ce crede el de democrat sau republican? Nu gândește, n-are minte, a lăsat-o în roata vieții. Și unde e el? Bă, nu știu. Trebuie să te gândești la lucrurile astea. Tot spui că vrei să ajungi la nirvana. Ce e? Vreau să renunț la corpul ăsta care se va îmbolnăvi de cancer mai devreme sau mai târziu, indiferent de ce bei. Și vreau să scap și de mintea asta care e plină de gelozie, etc. Ok, da? Și ce se întâmplă după ce scap de ele? Nu m-am gândit la asta. Vreau să ies din barca asta. Și apoi stai în mijlocul deșertului. Ai zis că vrei să ieși din autobuz. Da, nu știam ce o să rămână după ce ies. Ok, trebuie să te gândești la asta, da? Ok, ne vedem în lecția următoare.